în zodia Săgetător, adică au soarele în zodia Săgetător și ascendentul în zodia Săgetător. Dragii mei Săgetători, mai bine decât atât nu se putea. Luna iubirii începe cu o nebunie. Ce să spun? Nu e nimic nou sub soare, un săgetător care nu-i nebun, nu-i săgetător. Vă luați un pic lumea în cap, pentru că e clar, veniți după o perioadă de vindecare, ați fost puși așa un pic la încercare, a trebuit să vă găsiți puterea în interiorul vostru și în divinitate, să zic așa, cu acest mare preot care v-a călăuzit destul de bine până acum, dar se pare că dorința de aventură a reapărut, vă apucă iar dorul de ducă, curiozitatea este maximă, iar voi vă simțiți din nou în propria piele cu regele de bâte care este guvernatorul zodiei voastre. V-ați distanțat așa un pic sau încercați să luați distanță de toate lucrurile care nu vă convin, așa, care sunt dubioase și nu vă trebuie vouă în momentul de față. Eremitul vă obligă să fiți mai atenți la sufletul vostru, iar 4 de bâte vine să vă aducă armonie, stare de bine și bună dispoziție, exact ceea ce îi trebuie unui săgetător. Dar până acolo, haideți că aveți și voi un pic de treabă. În mijlocul talării, 8 de monede, valetul de cupe, 8-ul de cupe și asul de cupe. Frumos, frumos, dar nu prea, să zicem. Avem aici un pic de treabă, pentru că 8 de monede vă obligă să puneți mâna să munciți un picuț. Și la ce să munciți? Să munciți la lucrurile care nu vă mai plac și să le întoarceți spatele și să plecați cumva. Unde plecați? Într-o zonă pe care încă nu știți, nu vă este foarte cunoscută, este așa, se întrevede cumva foarte micuți așa la orizont, nu prea știți voi ce și cum e pe acolo, dar știți clar că aveți de muncă, pentru că sigur aduce ceva bun, pentru că asul de cupe întotdeauna aduce numai lucruri bune. Și haideți să vedem la ce trebuie să munciți, ce trebuie să lăsați în urmă, de ce e încă micuț așa la orizont și nu se vede. Lăsați în spate toate supărările și tristețile. 3 de spade vorbește despre o supărare la corazon. Iată că, mă rog, sufletelul vostru poate că suferă un pic, dar toate acele suferințe le lăsați în spate și mergeți mai departe către ceva ce ați însămânțat voi la un moment dat, dar este și încă micuț, așa, cu valetul ăsta de cupe, deci încă nu se vede ceva mic acolo, doar aici, așa, din rădăcină ceva, un firicel de iarbă. Ați pus niște semințe cu acest 7 de monede, dar momentan încă nu se întrevede foarte, foarte mult din acea sămânță, dar sigur va ieși ceva bun, pentru că munca voastră va fi răsplătită, pentru că 8 de monede este o carte a unui om care a depus mult efort în tot ceea ce a făcut. Și hai să vedem ce a făcut el. Justiția, temperanța și 5 de bâte. În primul rând s-a luptat cu propriile gânduri și frici, a fost și într-un conflict interior, nu cred că s-a luptat cu ceilalți, dar e posibil să fie și într-o concurență. Avem justiția și temperanța. Temperanța este chiar însăși guvernatorul zodiei voastre, îngerul temperanței este guvernatorul zodiei Săgetător. Justiția vorbește despre echilibrarea lucrurilor. Dacă simți că ai muncit foarte mult, că ai fost tot timpul pe conflict, că te-ai zbătut, că poate ai fost nedreptățit, este momentul să ți se facă și ție dreptate, și în sensul în care echilibru de fapt îți va da această stare de bine și de ca și cum ți s-a făcut dreptate. Nu știu dacă neapărat ți se face sau nu dreptate, dar tu simți că este momentul în care lucrurile se așează cumva pe o linie și se așează foarte frumos, pentru că asul de cupe aduce un nou început, poate o nouă iubire, o nouă relație sau ceva nou sub soare care te va mulțumi cu siguranță foarte, foarte mult, mai ales aici la corazonul ăsta, că 3 de spade n-a fost el cel mai drăguț. Da, valetul de bâte, bineînțeles, curios din fire, dornic de aventură, ești pregătit oricum să pornești într-o nouă relație, cum să nu, dar cum să nu-i placă la săgetător așa ceva. Dar stai un pic, nu te arunca cu capul înainte, dragă săgetătorule, pentru că avem aici și 7 de spade, care vorbește despre energii care se pierd. Păi, nu știu pe unde pierdeți voi energie sau cine vă mănâncă voi energia.
dar e clar că pe undeva o pierdeți. Se pare că acolo că aveți o împărăteasă care vă bate la cap. Doiul de monede jonglează așa când cu stânga, când cu dreapta și din nou 8 de cupe. Clar trebuie să nu mai jonglați când pe stânga, când pe dreapta și să lăsați în spate probabil o tânără domniță, o împărăteasă care, mă rog, ți-a cam mâncat ficații și acum e momentul ori să-i întorci spatele, ori să-i arăți așa că în felul acesta nu se mai poate, că nu se mai poate, că ne și certăm cu acest 5 de spade, multă ceartă, multă spadă, nu e bună de nimic, nu ajută la nimic, nu construiește nimic și așadar ori ne luăm la revedere, ori nu e bine. Clar, este o relație toxică, avem diavolul, regele de monede și asul de monede. Voi vă doriți siguranță, stabilitate și să vă simțiți așa voi bine cu voi, dar clar aici este ceva toxic. Toate aceste certuri și discuții și momente tensionate nu sunt bune de nimic și nu va duce nimic altceva decât tensiune și conflict și poate pe aici, pe acolo și adicții. Încercați să le depășiți pentru că vine 3 de cupe peste acest 5 de cupe, așadar încercați să fiți veseli și fericiți și să nu vă întoarceți în trecut. Tendința e întotdeauna să spun de mine și să te întorci în trecut, dar cred că este mai bine să vă vedeți de voi. 5 de monede, da, clar vă simțiți poate abandonat, că ce fac, de ce întorc spatele, nu e bine. Ba, e bine câteodată să mai faci și chestia asta, pentru că sigur vei ieși câștigător și te vei și bucura după aceea. Speranța vine ca să încununeze acest drum al vostru, dacă încercați să mergeți pe acest drum. Steaua este speranță, renaștere și cumva vindecare, să zicem așa. Clar trebuie să vă vindecați de acest 3 de spade, peste care vine cavalerul de cupe. Sigur vin și veștile bune. În momentul în care alegeți să vedeți lumința de la capătul tunelului, iată ce vă așteaptă la capătul tunelului. Cavalerul de cupe, dătător de vești bune, de stare de bine sau poate de ce nu o ofertă. Uite oferta asta de iubire, acest as de cupe, uite cavalerul cum vine cu pizza plină către voi. Așadar, clar vă așteaptă lucruri foarte multe, foarte bune, iar la final și multe și bune, adevărat. La final avem regele de monede, siguranță și stabilitate, asta vă doriți, regele de bâte și nebunul. Păi, cu nebunul am început, cu nebunul terminăm și cu regele de bâte care sunteți chiar voi, zodia săgetător. Deci este momentul să faceți nebunia pe care o doriți, să faceți pasul, să aveți curajul să vă aruncați în acel necunoscut, pentru că în acel necunoscut, culmea, o să găsiți stabilitatea și siguranța și încă ceva o să vă găsiți pe voi. Deci lăsați în spate lucrurile dureroase, lăsați relațiile toxice în spate, clar vin lucruri mult mai bune și mult mai frumoase cu acest as de cupe și la final o să petreceți sau o să petrecem, cine știe, dați-mi și mie de veste și vreau o carte de final. Diavolul. Deci e clar, aici este o relație toxică, ceva este toxic, lăsați în spate ceea ce nu e bun, ceea ce vă doare, ceea ce vă face să vă simțiți atât de prost și atât de rău, pentru că sigur 3 de spade nu este o energie foarte bună. Dacă nu v-ați simțit bine în ultima perioadă, să știți că este de la acest diavol, așa că lăsați-l acolo unde trebuie să stea el, în întuneric și în spate, ca vouă să vă fie bine. Așadar, dragii mei, o lună februarie care promite iubire, promite și nebunie, dar trebuie totul făcut cu cap. Lăsați în spate ceea ce nu vă mai servește, îndepărtați-vă de lucrurile toxice și care vă cam supără așa de ceva vreme, pentru că lucruri frumoase se așternă în fața voastră. O lună a iubirii care poate să aducă și iubire, de ce nu, și pentru voi și multă nebunie, iar și aventură. Vă place lucrul ăsta, că doar nu sunteți săgetători degeaba. Cam atât pentru astăzi. Dacă v-a plăcut etalarea mea, apăsați butonul de like, dați și subscribe și vă aștept data viitoare cu alte lucruri și alte energii, poate mult mai bune.